culcă stejarii la pământ și vuietul furtunii și al păsărilor cânt. Mare ești, mare-i slava ta! Ce mare ești tu, Doamne, ce mare ești și sfânt, spun soarele și luna și vuietul de vânt. Și trăsnetul ce culcă stejarii la pământ, și vuietul furtunii și-al păsărilor cânt. Mare ești, mare ești, mare-i slava ta, ai fost, ești și vei fi în veci așa. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, eu îți cânt. Te voi lăuda mereu, ca-i salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Odiar cunoaște, Doamne, toți oamenii ce sfânt, puternic i-al Tău nume și sfântul Tău cuvânt. Iar auzi chemarea și glasul Tău cel plânt, te-ar preamări de-a purul, ce mare ești și sfânt. Mare ești, mare ești, mare-i slava ta, ai fost, ești și vei fi în veci așa. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, eu îți cânt. Te voi lăuda mereu, ca-i salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, cât de cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, cât de mare ești, Doamne, eu îți cânt. Te voi lăuda mereu, ca-i salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt, te voi lăuda mereu, ca-i salvat sufletul meu. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Amin. Haideți să ne rugăm lui Dumnezeu. Doamne Tată, care ești în ceruri, slăvim și binecuvântăm numele Tău ce sunt și îți mulțumim frumos pentru că încă lucrezi. Încă ușa mântuirii este deschisă. Mulțumim pentru că a fost o zi când ne-ai cercetat personal și ne-ai chemat pe nume. Și am recunoscut că suntem păcătoși și că avem nevoie de iertare. L-am primit pe Domnul Iisus în inima noastră prin credință. Și vreau ca prin pocăință să-L păstrăm în inima noastră. Ajută-ne, Doamne, să trăim cu totul viață sfântă și curată. Îți mulțumim pentru această zi de sărbătoare pe care ai îngăduit-o sufletelor noastre. Îți mulțumim pentru că încă chemi la mântuire. Și îți mulțumim pentru că ai chemat și aceste suflete la mântuire. Doamne, te rugăm să le păstrezi în harul Tău. Te rugăm să-i
să-i păzești de puterea celui rău. Amin. Știm că cel rău este foarte supărat, dar, Doamne, știm că Tu îi vei păzi, Doamne. Și dacă i-ai scos din ea, Doamne, știi că îi vei duce în împărăția Ta. Amin. Te rugăm să fii cu ei. Te rugăm să fii cu noi. Te rugăm să-ți binecuvintezi lucrarea în locul acesta. Și vrem, Doamne, ca să ai un cuvânt potrivit pentru fiecare dintre noi. De aceea te rugăm să-ți binecuvintezi slujitorii, Doamne. Să binecuvintezi pe toți aceia care au venit, ca după masa aceasta să fie în locul acesta. Poate că mulți dintre ei nu înțeleg ce se întâmplă, dar, Doamne, te rugăm ca în această după masă Tu să te descoperi ca fiecare în parte, Doamne. Noi îți mulțumim frumos pentru toate. În numele Domnului Iisus Hristos ne-a rugat. Amin. Ne așezăm și mai slăvim pe Dumnezeu. N-am cuvinte ca să spun cât ești Tu, Doamne nebun. Te-ai plecat spre mine, m-ai mântuit. Mi-ai luat povara grea, mi-ai dus-o la Golgota și mi-ai dat în schimb din pacea Ta. Tu ești cel mai minunat. Yeah.
Pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Amin. Doamne, dă izbândă. În această dupămasă avem toate motivele să ne bucurăm. Să ne bucurăm în Domnul de fiecare zi pe care a creat-o și ne-a dat, ca noi să o trăim și să o prețuim. Să ne bucurăm pentru că în această dupămasă nu suntem în altă parte. Și suntem în casa lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu spune prin omului Dumnezeu David, mă bucur că mi se spune, haidem la casa lui Dumnezeu. Și lucrul acesta să fie o bucurie și pentru noi. Să venim cu bucurie la casa lui Dumnezeu. Puteam să fim în temniță, dar nu suntem în temniță. Suntem în libertate și putem să venim la casa Domnului cu Biblia sub braț și nu se leagă nimeni de noi. Apostolul Pavel scrie din temniță, celor din libertate, bucurați-vă în Domnul, iar zic, bucurați-vă. Voi care sunteți în libertate, bucurați-vă în Domnul. Și să ne bucurăm. Pentru că vedem în locul acesta, în față, 7 suflete. 7 oameni care au recunoscut că sunt păcătoși. Și au spus, Doamne, suntem păcătoși. Trebuie să ne pocăim, trebuie să ne întoarcem la Tine. Și Biblia spune că un singur suflet se pocăiește și se întoarce la Dumnezeu. În cer este sărbătoare. În cer este bucurie și dacă în cer este sărbătoare și bucurie, ce trebuie să fie în casa Domnului de la Țărăvan? Trebuie să fie tot sărbătoare. Trebuie să fie bucurie. Și dacă tot am făcut introducerea aceasta, vreau să am un gând pentru ei. Și gândul acesta este următorul. Să fiți bucuroși. Amin. Dar să fiți bucuroși în Domnul. Amin. În fiecare zi să vă bucurați de Domnul și în Domnul. Amin. În fiecare, de fiecare dată să veniți la casa lui Dumnezeu, să veniți cu bucurie. Amin. Să veniți cu toată inima. Să abia să așteptați să vină timpul de închinare, să vă întâlniți cu Dumnezeu, să vă întâlniți cu familie. Și bucuria voastră să nu fie să adunați din lumea aceasta gărmezi de bani sau averi, ci bucuria voastră să fie să chemați pe oameni la Hristos. Asta, de fapt, rămâne, restul se duce. Averile rămân, ard case tot într-o bună zi. Dar ceea ce facem pentru Dumnezeu, aia rămâne. Și faceți pe pământul acesta. Lucrați pentru Dumnezeu. Aceea rămâne veșnic. Și doresc din toată inima ca bucuria și fericirea să vă însoțească în viața aceasta, dar bucuria și fericirea vine doar în Domnul Iisus Hristos. Chiar dacă veți trece prin încercări și necazuri, spune cuvântul lui Dumnezeu, omului Dumnezeu Iacob, fraților, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin felurite încercări. Bucuria să vă însoțească în fiecare zi. Fie că vă merge bine, fie că vă merge rău, bucuria să vă însoțească. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Vreau să cânt, înainte de a cânta, vreau să facem câteva prezentări. Slăviți să fie Domnul pentru ziua de astăzi. Vă spunem un bun venit la închinare fiecare dintre dumneavoastră. Sunteți frați de la Agadici, de la Doman, de la Speranța, de pretutind de Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Dumnezeu să binecuvinteze pe slujitorii. De care Dumnezeu se va folosi după masa aceasta, Dumnezeu să-i îmbrace în puterea Lui, să vorbească prin fiecare în parte. Spune-mi un bun venit la închinare fratelui Vali, fratelui păstor Vali Sfercoci, păstor al bisericii din Oravița. Și ne-am bucurat să auzim și este și păstorul bisericii din Agadici. Fratele Florin este de la Agadici și fratele păstor Vali a venit să ne însoțească în această zi de sărbătoare, zi de bucurie. Dorim ca Dumnezeu să binecuvânteze, este pentru prima dată aici la Țărova și să fie un început de drum. Acum cunosc drumul spre Țărova, Domnul să-i aducă. Ori de câte ori au ocazia și posibilitatea.
tot împreună cu noi este și fratele păstor Daniel Cărnuț. Fratele este păstor la biserica numărul 1 din Reșița. Fratele mai fost în mijlocul nostru. Îi spunem un bun venit și Dumnezeu să-l binecuvinteze. Și împreună cu noi este fratele păstor Mihuț Mihai, la biserica Speranța va oficia serviciul de botez. Dorim ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Și dorim ca Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Amin. Vrem să ne închinăm Domnului și cu darul de bunăvoie. În timpul acesta vom slăvi pe Dumnezeu cu o cântare.